Gata, Sorin, putem începe? Bună ziua, bun venit! În vederea meciului de mâine cu CS Mioveni, l-am alături de mine pe jucătorul Jason Papo. Înainte de a vă vorbi despre meci, vreau să fac niște scurte precizări din partea conducerii clubului Rapid. După cum știți și dumneavoastră, presa ați mediatizat foarte mult în ultimele zile un teaser dintr-un film care va urma să apară și în care imaginea Rapidului era afectată în urma unor scene, să zicem, cu iz de rasism. Am luat legătura ca și club cu reprezentanții Global Records, cei care urmează să producă filmul, și le-am explicat pentru că imaginea noastră a fost grav afectată. Mă rog, au precizat că își cer scuze și au venit de altfel cu un comunicat oficial în care citez, ei spun, gluma cu Kind Reminder postată pe internet era scoasă din contextul unui film de ficțiune cu personaje fictive scrisă de un scenarist umorist. Nu a fost în intenția nimănui să se ia de o echipă sau alta sau chiar de o rasă. Noi, nefiind microbiști, am tratat-o ca pe o glumă ca oricare alta, neștiind versurile complete ale cântecului. Iar în final ei precizează, am decis să scoatem cu totul cântecul respectiv din film. Deci s-a ajuns la un numitor comun și au prezentat scuzele de rigoare și suporterii noștri trebuie să știe că acel teaser a dispărut cu totul și secvențele din film nu vor apărea. Atât pe acest subiect. Jason, vis-a-vis de match qui arrive demain, tu peux dire quelques mots pour la presse? Demain, c'est un match très important pour nous. Il va faire un match très important pour nous. Demain, c'est un match très important pour nous parce qu'on a fait une défaite la semaine dernière. Et après une défaite, on se doit de réagir. Donc, on doit le faire dès demain. Et c'est ce que nous apprêtons à faire. Suntem pregătiți pentru acest meci și vom încerca să facem totul pentru a-l câștiga. Deci, vă rog, dacă aveți întrebări. Ce sera le premier but qui te va te marquer dans le maillot du Rapid? On verra demain. Moi, mon objectif, il reste d'abord collectif. J'ai envie que l'équipe gagne avant que je marque des buts. Mais si les deux peuvent être alliés, si je peux marquer et que l'équipe gagne, tant mieux. Important este pentru el ca echipa să câștige, să facă tot ce se poate, să dea totul pentru echipă, iar dacă va reuși să înscrie, va fi un bonus pentru că ar ajuta echipa să câștige, dar asta e cel mai important, victoria pentru echipă. Comme je disais au début, ce qui s'est passé la semaine dernière, ça s'est passé la semaine dernière. Et on a à cœur de remporter le match de demain pour montrer qu'on est une équipe soudée. Et pour le montrer, on a besoin de toutes nos armes demain et on va tout faire pour remporter la victoire demain et ça va, entre guillemets, un petit peu effacer ce qui s'est passé la semaine dernière. Ceea ce s-a întâmplat săptămâna trecută a rămas în urmă, totul s-a șters, echipa este sudată și toți sunt concentrați pentru meciul de mâine să încerce să-l câștigăm. Nous sommes maintenant sur la première place dans le championnat et tout va bien, si nous rêvons pour être champion dans le futur. C'est trop tôt pour en parler, parce que ça fait que 10 journées. Donc pour l'instant, nous sommes heureux d'être à cette position. Mais voilà, une saison, c'est très long. Nous sommes à un tiers de la saison, donc nous devons
continuer comme ça pour espérer jouer les premiers rôles. Nous sommes une équipe compétitive, on a envie de gagner les matchs. Et si on continue comme on le fait en ce moment, nous allons rester sûrement dans le haut du classement. Mais voilà, ça reste quand même un plaisir parce que chaque joueur a envie de jouer les premières places et c'est ce que nous sommes en train de faire avec Rapid. Nu putem spune că visăm, echipa are un parcurs foarte, foarte bun, dar sezonul este extrem de lung, au trecut doar 10 etape și încă nu se poate discuta despre titlu. Noi ca echipă ne dorim să rămânem cât se poate de sus, dar pentru asta trebuie să câștigăm fiecare meci. Que tu es venu en Roumanie et qu'est-ce que tu aimes ici? Dans la ville ou dans le club, dans le championnat? En viața de zi cu zi sau în club? În viața de zi cu zi. Dans la vie sociale. Pour l'instant, j'ai pas encore été visiter Bucarest, mais depuis que je suis arrivé, je me sens très bien ici. C'est une très bonne ville, un très bon pays avec des gens accueillants. Tout comme au club, on m'a accueilli comme une nouvelle personne, mais avec joie, avec bonheur, avec confiance. Et tout se passe bien pour moi, tout se passe bien dans la ville, tout se passe bien dans le club. Et je suis heureux ici. Totul s-a petrecut foarte bine pentru el. N-a apucat să viziteze foarte mult orașul, dar îi place ceea ce a găsit aici. A fost foarte bine primit atât de către coechipieri și de către oamenii din club, dar și de către cei pe care a apucat să-i cunoască și se simte foarte, foarte bine aici. Ton antrenor est revenu après l'opération et c'est important pour toi de l'avoir près de toi. Déjà pour nous ça a été difficile parce qu'on l'a appris le jour du match contre Craiova. On avait à cœur de remporter le match pour lui, pour les supporters et pour nous en tant qu'équipe. Donc avec son retour à l'entraînement, c'est comme une bouffée d'air frais, un peu d'oxygène pour nous. Et si on ne l'a pas fait la semaine dernière, maintenant on doit gagner demain. Et je pense que ça sera un bon cadeau pour lui. S-a simțit foarte mult absența lui din meciul cu Craiova și ar fi dorit să câștige și să-i dedice acea victorie, dacă ar fi fost posibilă. Revenirea lui Mutu la antrenamente a însemnat pentru ei o bulă de oxigen și și-ar dori foarte mult să câștige și o eventuală victorie să fie un cadou pentru Adrian Mutu. Da. Merci beaucoup. Merci, thank you.
Da, așteaptă un meci dificil pentru că jucăm cu o echipă care se apără foarte bine, o echipă foarte bună pe contraatac, are peste 10 contraatacuri pe meci de când a venit Flavius. Deci trebuie să facem un meci, trebuie să fim concentrați, foarte concentrați, faceți lucru și trebuie să muncim foarte mult pentru a câștiga acest meci. L-aș certa pe săpunarul pentru scandalul de la Târgu Jiu? Va exista vreo amendă? Nu. Uitiți-ne cum a fost pentru dumneavoastră perioada asta, cooperația internat și departe de echipă la zile? Da, n-a fost o perioadă ușoară, dar a trecut, tot este bine. Am reușit să fiu alături de echipă de la început, pentru că luni când am ieșit din spital, am venit direct la antrenament. Deci, e bine. Vreau să întreb despre meciul de mâine. Am văzut câteva rezultate surprinzătoare la meciurile celor de la Mioveni. Poate nimeni nu s-ar fi așteptat, am văzut echipe importante. Și v-aș întreba ce mesaj ați transmis, în acest sens, echipei? Păi, tocmai spuneam mai devreme, că am văzut și am analizat în special ultimele două meciuri, când au schimbat și sistemul, au trecut din nou cu trei fundași central. Deci, au făcut un meci de muncă, un meci în care s-au apărat foarte, foarte mult și foarte bine cu Sepsi și au reușit să câștige meciul până la urmă. Și au pierdut, într-adevăr, cu Cluj, dar au făcut un meci bun. De aceea spuneam că ne așteptăm un meci care trebuie să muncim foarte mult pentru a-i desface, pentru că se vor apăra. Și un meci în care trebuie să stăm foarte concentrați pentru să nu ne surprindă pe contraatac. Ce rezultat vă doriți la meciul din această seară între Petrolul și Faru, două echipe care sunt acolo sus cu... Un rezultat să ne avantajeze, ce să-mi doresc. Îl vedeți pe Horațiu Moldovan, titular în poarta României, ținând cont că Niță nu a fost convocat? Bun, normal că-l văd, este portarul echipei noastre, știu că are o perioadă îndelungată când este la nivel foarte înalt. Acum judecând, nu sunt eu în măsură să iau aceste decizii, va lua Edi, dar uitându-ne așa la portarii care au fost convocați, are Constanța cea mai mult, are Moldovan, deci cu siguranță este un candidat. Acum decide Edi pe cine titularizează. Întreb în etapa 11-a, deja se joacă un meci în această etapă, Rapid și Farul pe primul loc. Vă gândeați la începutul campionatului la acest scenariu? Nu, mă gândeam să trec cu bine de primele etape, pentru că, cum știți, au fost niște etape cu primele trei clasate. Mă bucur că ne aflăm în această situație. Trebuie să continuăm, avem nevoie de această constanță, rezultate bune. Am avut un eșec meciul trecut, într-un meci dificil, ciudat pentru noi, dar am trecut peste și mergem înainte. Trebuie să demonstrăm că avem forță mentală și să continuăm să câștigăm. Când putem spune că Rapidul se bate la campionat? Dar de ce trebuie să spunem? În funcție de că nu o să avem ca obiectiv, ca să-ți răspund, că nu o să avem ca obiectiv câștigarea campionatului, probabil la anul. E, într-adevăr, vedem ce se întâmplă la fotbalul românesc, am văzut ce s-a întâmplat și astăzi în Europa și dacă ați urmărit meciurile și dacă v-a surprins ce s-a întâmplat atât la CFR cât și la Anderlecht. Da, meciul CFR-ului am văzut doar ultimele 20 de minute, cel cu FCSB l-am văzut pe tot. A fost un, să spun, poate CFR-ul merita mai mult, pentru că am avut, după părerea mea, și un penalti. Partea cealaltă a fost un meci foarte echilibrat, în care ambele echipe puteau să câștige. Mai au șanse să se califice, să iasă din aceste grupe, pe CSB și CFR, după rezultatele de seară? Păi nu știu, că nu m-am uitat, sincer, pe clasamentul lor, dar atâta timp cât șanse matematice sunt, de ce nu? Vreau să nu aveți ca obiectiv titlul, dar vedem participările în Europa ale echipelor românești. Este acesta obiectivul Rapidului în acest sezon? Nu, obiectivul Rapidului rămâne, așa cum am spus tot timpul, play-off-ul și câștigarea Cupei României. Asta este un obiectiv mai special, ca să spunem așa. Probabil Cupa României, așa cum toate echipele din ligă au acest obiectiv. Cum este Lucas? A intrat ok în echipă? Dar antrenează de o săptămână cu noi, fizic, bineînțeles, nu este 100%. Chiar dacă este pe bancă, la un moment se simte puțin atmosfera din Giulești,
dacă va fi, dacă voi avea spațiu și va permite și jocul, probabil va și intra. Antonio Sefer a semnat prelungirea, cât de important este pentru Rapid că a rămas în acest moment aici. Da, Antonio e un jucător de bază al nostru, se vede, pentru că a jucat în aproape toate meciurile, titular. Mă bucur pentru el, pentru că știu că ține mult la clubul ăsta. Sperăm să crească nivelul de a juca pentru Rapid și să devină din ce în ce mai mult. Apropo de problema pe care ați avut-o, Papu spunea mai devreme că e ca o gură de oxigen pentru jucători, faptul că ați revenit, simțiți același lucru de partea aceasta? Simțiți că aveați nevoie să reveniți atât de repede alături de echipă? De bun, n-a fost nicio operație, să spun, atât de complicată. Mai mari au fost durerile înainte decât operația în sine, dar bineînțeles că nu pot să stau departe de echipă. Place și vreau să fiu cu echipa. Dacă de aceea am și venit direct din spital, pentru că nu e niciun fel de problemă. Cred că o perioadă în care toți trebuie să facem sacrificii, iar acum a fost rândul meu. Okay. Care e starea de spirit la echipă după înfrângerea la Târgu Jiu și tot ce s-a întâmplat acolo, toate evenimentele alea? Starea de spirit este bună, nu s-a schimbat cu nimic. Suntem mult mai ambițioși, mult mai dornici să ne demonstrăm valoarea, mai ales că nu neapărat pentru evenimente, ci pentru faptul că am pierdut acel meci și vrem să ne luăm revanșa față de suporterii noștri. Tot a fost spunea că ar fi vrut să vă dedici o victorie la Craiova, nu s-a întâmplat, așteptați mâine acest lucru, un cadou cumva de revenire. Așa aștept ca echipa să facă un meci bun, bineînțeles încununată și cu o victorie, pentru că ăsta este obiectivul nostru. Dar, repet, să întâlnim o echipă care se va apăra foarte bine și va juca numai pe contraatac. Deci, ideea de a munci foarte mult, când am spus, e faptul că trebuie să alergăm pe toată durata meciului, să insistăm în anumite lucruri, să reușim să-i desfacem și să fim în același timp și foarte concentrați pe durata meciului, să nu fim surprinși. Deci, asta e ideea. Ok? Am și aici. Am și aici.